În acest video explorăm cazuri reale de oameni care au pretins că pot vedea viitorul. Nostradamus, omul care a prezis secole de evenimente. Mulți au susținut că predicțiile sale au prezis evenimente majore, inclusiv Revoluția franceză, ascensiunea lui Hitler și chiar atentatele din 11 septembrie 2001. Baba Vanga, profețiile din Balcani. Printre cele mai faimoase predicții ale sale se numără dezastrul de la Cernobâl, destrămarea Uniunii Sovietice și chiar un presupus război nuclear care va avea loc în viitorul apropiat. Edgar Cayce, profetul adormit. Printre predicțiile sale cele mai notabile se numără crize economice, descoperirea Atlantidei și viitoarele schimbări climatice. Jean Dixon, clarvăzătoarea Casei Albe. Jean Dixon a fost o clarvăzătoare americană care a prezis moartea lui John Kennedy și ascensiunea la putere a lui Hitler. David Booth, omul care a văzut un dezastru aviatic. Cazul Ingo Swann, vizionarul remote viewing. Ingo Swann, un pionier al tehnicii de remote viewing, adică vizualizare la distanță, a lucrat pentru guvernul american în cadrul unui program secret numit Stargate. Din cele mai vechi timpuri, oamenii au privit spre stele căutând răspunsuri. În fiecare colț al lumii, unii au pretins că au găsit acele răspunsuri, că pot vedea viitorul. Viziunile lor ne-au moderat fricile, speranțele și curiozitatea. Dar au fost aceste predicții simple coincidențe sau o privire directă în necunoscut? Cum explicăm când un om prevede dezastrul cu o exactitate înfricoșătoare? Este doar noroc sau este ceva mai mult? Sunt ei vizionari sau doar maestri ai manipulării? Într-o lume în care viitorul este necunoscut, cine sunt aceia care pretind că l-au văzut? Dintotdeauna, oamenii au fost fascinați de ideea de a cunoaște viitorul. Ne-am întrebat de mii de ani ce ne așteaptă dincolo de clipa prezentă. Am privit cerurile, am consultat oracole și am apelat la cei care pretind că au puterea de a vedea dincolo de perdeaua timpului. De ce suntem atât de captivați de ideea de a ști ce ne rezervă viitorul? Este o întrebare care transcede epocile și culturile. De la regii antici care consultau oracole înainte de războaie, la omul de rând care își caută liniștea printr-o simplă predicție astrologică, dorința de a descoperi necunoscutul ne definește. În acest video explorăm cazuri reale de oameni care au pretins că pot vedea viitorul. Unii dintre ei au uimit întreaga lume prin exactitatea predicțiilor lor. Alții au fost priviți cu scepticism, iar predicțiile lor au rămas învăluite în controverse. Dar ce este adevărat și ce nu? Și, mai important, cum putem separa viziunea de iluzie? Hai să începem! Nostradamus, omul care a prezis secole de evenimente. Michel de Nostredame, cunoscut mai bine ca Nostradamus, a fost un astrolog francez care a scris o serie de catene misterioase. De-a lungul secolelor, mulți au susținut că predicțiile sale au prezis evenimente majore, inclusiv Revoluția franceză, ascensiunea lui Hitler și chiar atentatele din 11 septembrie 2001. Dar câte din aceste profeții sunt interpretări forțate și câte sunt reale? Catrenele sale sunt adesea vagi, iar susținătorii săi spun că acesta este semnul unui vizionar, în timp ce criticii cred că totul este o chestiune de coincidență. Baba Vanga, profețiile din Balcani. Baba Vanga, o clarvăzătoare bulgară, a devenit faimoasă pentru predicțiile sale. A susținut că poate vedea viitorul după ce a rămas oarbă la o vârstă fragedă. Printre cele mai faimoase predicții ale sale se numără dezastrul de la Cernobâl, destrămarea Uniunii Sovietice și chiar un presupus război nuclear care va avea loc în viitorul apropiat. Predicțiile ei continuă să fie analizate, dar scepticii sugerează că multe dintre ele sunt inventate post factum sau interpretate greșit. Edgar Cayce, profetul adormit.
Edgar Cayce, un american care a devenit cunoscut sub numele de Profetul Adormit, susținea că putea să vadă viitorul și să pună diagnosticul unor boli, în timp ce era într-o stare de transă profundă. Printre predicțiile sale cele mai notabile se numără crize economice, descoperirea Atlantidei și viitoarele schimbări climatice. Deși mulți consideră că predicțiile sale erau destul de vagi, alții cred că Cayce a fost unul dintre cei mai mari vizionari ai Americii. Jean Dixon, clarvăzătoarea Casei Albe. Jean Dixon a fost o clarvăzătoare americană care a prezis moartea lui John Kennedy și ascensiunea la putere a lui Hitler. Dixon a avut un succes mare în anii 60 și 70, devenind consilier pentru multe figuri influente din politică. Deși mulți spun că a avut câteva predicții corecte, majoritatea predicțiilor ei nu s-au împlinit, ceea ce a dus la scepticism în jurul abilităților sale. David Booth, omul care a văzut un dezastru aviatic. David Booth a devenit faimos pentru că a prezis prăbușirea unui avion în 1979. Cu câteva zile înainte de dezastru, Booth a avut o serie de vise în care a văzut un avion explodând în aer. După ce a raportat viziunile sale autorităților, prăbușirea zborului american Airlines 191 a avut loc exact așa cum a descris-o. Întâmplarea rămâne una dintre cele mai impresionante, însă apare o întrebare. A fost o coincidență sau o viziune reală? Cazul Ingo Swann, vizionarul remote viewing. Ingo Swann, un pionier al tehnicii de remote viewing, adică vizualizare la distanță, a lucrat pentru guvernul american în cadrul unui program secret numit Stargate. Swann susținea că poate vedea evenimente sau locații aflate la mare distanță, fără să fie fizic prezent acolo. Cercetările asupra lui au continuat timp de mai mulți ani, iar unele dintre experimentele sale au dat rezultate greu de explicat prin metode convenționale. Totuși, majoritatea oamenilor de știință consideră că rezultatele sunt neconcludente. Este posibil ca acești oameni să fi văzut cu adevărat viitorul? Hai să vedem ce spune știința. Cercetările științifice asupra precogniției, deși limitate, au arătat unele rezultate pozitive. Într-o meta-analiză din anul 1989, care a analizat peste 300 de studii, a fost identificat un efect mic, dar semnificativ, în cazul persoanelor care au pretins că pot anticipa viitorul. Daryl Benn, un psiholog de renume, a publicat un studiu în anul 2011 în care majoritatea experimentelor sale au arătat dovezi pentru premoniție și precogniție, deși aceste rezultate au fost contestate și nu toate studiile au reușit să le reproducă cu succes. Totuși, efectul mic observat în astfel de studii este comparabil cu alte efecte din psihologie. De exemplu, efectele studiilor clinice pentru unele tratamente medicale sunt chiar mai mici decât cele observate în psihoprecogniție, ceea ce sugerează că aceste fenomene nu pot fi complet ignorate, deși rămân neelucidate. În concluzie, cazurile individuale și dovezile științifice lasă loc pentru interpretări. Deși unii parapsihologi susțin că dovezile sunt clare, scepticii atrag atenția asupra faptului că aceste fenomene nu sunt constante și de multe ori pot fi explicate prin coincidențe sau interpretări eronate ale probabilităților. De asemenea, predicțiile greșite sunt deseori trecute cu vederea, ceea ce duce la o supra-solicitare a celor care par să se adeverească. Putem spune cu certitudine că există oameni care pot vedea viitorul? Poate că da, poate că nu. Dar ceea ce este clar este că această capacitate misterioasă continuă să ne fascineze și să inspire întrebări.
să fie doar o capacitate rară a minții umane de a anticipa evenimente bazate pe cunoștințe subconștiente sau există ceva dincolo de ceea ce putem înțelege cu instrumentele noastre științifice actuale? Aceste întrebări rămân deschise pentru dezbatere și explorare, iar dorința noastră de a cunoaște viitorul va continua să alimenteze această discuție. Mulțumesc că m-ai urmărit, pe data viitoare! Dacă acest material ți s-a părut interesant, te rog să îi acorzi un like. Pentru acces simplu la conținut similar, te poți abona la acest canal de YouTube și prin activarea clopoțelului vei fi notificat de fiecare dată când un material nou este publicat.